Mijlocul este cel mai vulnerabil. Atunci mijlocul trebuie să-l facem primul. Opa, nu știu dacă te ține și pe tine. Am început să acopăr de jos în sus mijlocul de la baracă, iar când am ajuns undeva la o înălțime suficient de mare ca să nu mai ajungem, am urcat ușor pe ea. Am urcat în partea de jos, am verificat dacă ține, a ținut. Să nu stați în cabană! Că poate moriți. Să nu stați în cabană! Alea de Nu acolo. stăm în cabană. E cineva în cabană? Dar nu stați, oricum stați. Bă, vezi că pică! De podul de piatră s-a dărâmat, a venit apa și l-a luat. Deci, practic, este a treia cabană pe care o distruge. Este exact comportamentul tipic de șef care are o idee mai bună decât ideea lui proastă de mai devreme, de fiecare dată. Am văzut că ține chiar și acolo în vârf, până când la un moment dat a luat-o în stânga și a picat cu totul. De ce? Vreau să întreb de ce.